Provocarea ziua 13. După cum v-am promis, astăzi vor apărea două episoade. Episodul 12 care s-a postat deja și avem episodul 13 aici. Au existat niște probleme, n-am putut să postez clipul, așa că vă rog, follow, like și subscribe pe YouTube, aveți linkul sus în descrierea profilului meu, așa că ne mai lungim și dăm drumul la treabă. Punem paharul la spate, strigăm bine, ne uităm și alegem un bilețel. Avem aici bilețelul. Dați-l și aici, am lăsat paharul jos să nu mă încurce. Iar provocarea din a 13-a zi este palme făinoase. Va trebui să-mi pun făină pe palme și să-mi dau 2 palme cu făină. Bun, fraților, avem aici făină și dăm drumul la provocare. După cum vedeți, la mine plouă, dar ignorați asta, așa că dăm drumul la treabă. Punem frumos făina. Punem frumos în palma asta. Uitați. Punem un pic făina deoparte, o să ne încurce. Împărțim în ambele palme, uitați. Și dăm drumul la treabă. 3, 2, 1,